O să vă prezint procedura de înlocuire a filtrului de aer la un BMW X1 F48. Deschidem capota. În acest compartiment, în această cutie, se află filtrul de aer. Este foarte simplu de înlocuit. Va trebui doar să slăbim acest colier, scoatem această mufă, ridicăm și îndepărtăm acest suport de cauciuc, iar apoi avem de deșurubat 3 șuruburi care se află unul aici, al doilea aici și al treilea undeva aici, nu știu dacă se vede, dar o să vă arăt mai târziu. Apoi scoatem acest capac și avem acces la filtrul de aer pe care o să-l înlocuim. O să începem prin a slăbi acest șurub de la colier cu o cheie tubulară de 7 mm. Da, e suficient. Apoi o să scoatem această mufă. În mod normal aici mai are un plastic alb, un fel de siguranță pe care eu nu o mai am, dar dacă aș fi avut-o, ar fi trebuit ridicat acest pin și tras acea siguranță. Iar apoi scoasă mufa. După aceea o să ridicăm acest suport de cauciuc pe care îl scoatem, punem la o parte. Acum vom îndepărta cele 3 șuruburi cu o cheie Torx T25. Șuruburile vor rămâne aici, nu vor cădea după ce le extragem. Au o siguranță. Este al doilea. Iar al treilea. Cum le-am îndepărtat pe toate cele 3. Acum va trebui doar să ridicăm acest capac și să-l extragem și din acest tub. Iar acum avem acces la filtrul de aer. Și verificăm să fie curat capacul. Scoatem filtrul de aer pe care vedem că este depusă multă mizerie. După cum se poate observa, are și în interior, în cutie, multă mizerie. O să o aspirăm. După ce am curățat acest compartiment, această cutie suport pentru filtru, putem monta noul filtru. Codul piesei este acesta și haideți să-l deschidem. Este produs de MAN Filter. Îl introducem foarte simplu și îl apăsăm. Iar apoi
să-i punem capacul. Da, este la locul lui. Acum o să strângem la loc cele 3 șuruburi. Nu trebuie să le strângem tare, deoarece ele se prind în plastic, să nu crăpăm plasticul. E suficient. Iar acesta suficient. Acum o să strângem acest colier cu cheia de 7 mm. Nu îl strângem foarte tare. E suficient. O să punem mofa la loc. Acum punem la loc acest cauciuc. Și totul este în regulă. Vă mulțumesc că ați urmărit acest tutorial și vă invit să vă abonați la canalul meu.